Fiecare al patrulea antreprenor din Republica Moldova este femeie. Acest indicator este mai mare în cadrul programelor de asistență în business, iar în cele de instruire, practic 3 din 4 persoane sunt femei. Femeile sunt active, într-adevăr, era femeie, faza când femeile se emancipează, se promovează, se manifestă. Nu, absolut. Niciun fel de susținere. Statul absolut nu este interesat în aceea ca afacerea mea să fie reușită. Eu categoric nu lucrez cu femeile. Poate să apară o eventuală căsătorie și deja trebuie să faci investiții în persoana asta și ești conștient că ea peste o perioadă de timp o să plece. Женский бизнес, он всегда более скромный. Женщины работают, как правило, в микропредприятиях, то есть это численностью где-то до 10 человек. Отрасль, которой занимаются женщины, это все-таки услуги. Sunt membru a unui colectiv muzical și pe specificul lucrului am ajuns la concluzia că am nevoie de un costum național. Ajungând la doamna Elena, am văzut în ea un om de afaceri care se ține de cuvânt și lucrul care este făcut din partea dumneiei este făcut personal pentru fiecare client aparte. Sunt niște lucruri unicale, sunt lucruri foarte și foarte bune care aduc bucurie tuturor. Pe Valeriu l-am întâlnit la atelierul Elenei Iețcu. Venise să-și probeze cel de-al doilea costum popular meșterit de ea. În urmă cu 6 ani, tânără academiciană, Elena a decis să abandoneze domeniul științific și să lanseze o afacere dintr-un hobby al ei, să dea o nouă viață portului tradițional. Deocamdată, primii ani, clar, lucru că sunt mai mult investiții și reinvestiții, dar eu cred că se merită totuși. Nu cred că femeile nu sunt capabile să facă un business sau nu sunt capabile să facă ceea ce face un bărbat. Acum femeile sunt destul de practice, este mașină de spălat, este rufe de spălat veselă, este automobil, sunt grădinițe, de o femeie nu mai este acea casnică care stătea și făcea la gura sobii, nu știu mai ce acolo. Ea are acum un spectru mult mai larg de informare, de promovare, de instruire. Și a început afacerea foarte modest, în mansarda casei, care între timp a devenit un adevărat atelier. Participă în continuu în diverse programe de instruire în domeniul antreprenoriatului. Are sute de clienți mulțumiți, zeci de ansambluri populare îmbrăcate în costumele cusute de ea și multe din lucrările făcute în atelierul ei au ajuns peste hotare, cam peste tot pe unde muncesc sau sunt stabiliți moldoveni. De multe ori nu trebuie să poți să lucrezi 18 ore în sută, poți să nu dormi deloc, poți să muncești și nu mai știi nimic prin câte greutăți treci și ce mai faci. Dar eu cred că până la urmă se merită. Măcar pentru faptul că când îți vezi rezultatul, când vezi un client zâmbind și este loc de bună ziua și eu mă bucur când văd pe scena mare artiști îmbrăcați în costumele noastre, când îi văd că pe dânsii apreciază cineva neștiind că eu sunt alături și eu am făcut costumul, mă bucur foarte mult. Timp de 6 ani, Elena consideră că a reușit multe, având acum peste 25 de angajați și multe comenzi pentru export. Toate acestea le-a obținut deloc ușor. Atunci când era aproape să cadă, nu a simțit sprijinul statului, iar creditul luat nu a făcut decât să-i complice viața. Din păcate, la capitolul ăsta sunt amintiri mai puțin plăcute, să zic așa. Am încercat și eu și am luat un credit. Pot da prostii, cum zice domnul, că nu m-am aventurat să pun casă în gaș, mașini sau cum fac alții. Poate din considerentul ăsta mai sunt un businessman de succes când am mers la prea mari riscuri. Am crescut încet, n-am pus în joc imobile și astea. Nu a fost foarte greu cu acel credit care l-am luat. Cu greu am scăpat să nu ajungem în prag de faliment sau de judecată. Ne-am achitat cu toate, dar procentele sunt foarte usturătoare, condițiile sunt drastice, impozitele sunt mari. Nu știu dacă mai sunt oameni așa de curajoși care să se apuce să facă și să fie conștienți că trebuie să treacă prin toate greutățile astea pentru ca, nu știu, peste câți ani să-și vadă rezultatul. Vreau să spun și eu, menționează și statistica, femeile lideri sunt mai bune ca bărbații. Fără ca să supere bărbații, femeia lideră este mai responsabilă.
Un colectiv unde este femeia conducător, grija asta față de colectiv, problemele sociale, respectul și adică privirea asta 3 pași înainte, ce se întâmplă, stabilitate în colectiv, riscurile care pot să afecteze compania. Elena este convinsă că dacă statul ar oferi condiții mai ușoare de desfășurare a micului business, mai multe persoane, inclusiv femei, și-ar lansa propria afacere, crescând astfel și siguranța economică a multor familii. Dacă ar mai fi din partea statului, din partea legislației, niște modificări, niște legi mai ușurele un pic pentru dezvoltare, pentru că e foarte greu. E foarte greu să plătești din prima lună de existență impozite, să zicem. Tu abia te-ai deschis, gata, tu trebuie să arăți, ești impus să arăți salariul. Sunt foarte multe nuanțe care merită să se modifica, impozite foarte mari. Noi, oamenii de afaceri, mă refer la micul business, nu reușesc să fac față lucrurilor și să dau peste cap, pur și simplu. Peste cap s-a dat cu afacere și de Ana Valuță. Este medic ginecolog. În 2007, după ce a studiat piața și a constatat că există nu doar cerere, dar chiar o necesitate a populației, a decis să deschidă un cabinet ginecologic consultativ, o afacere micuță, de care s-ar ocupa în paralel cu meseria ei de bază, fiind doctor la Institutul Oncologic din capitală. Este foarte ușor de deschis și este foarte greu de menținut. Eu nici n-am vrut să pun problema și accentul că eu sunt femeie și am ceva adăugător suplimentar, nevoie de ajutor. Noi așa suntem educate, dar de fapt noi avem nevoie de ajutor. Că nimeni nu ne exclude activitatea noastră în familie, nimeni nu zice că hai de azi tu nu ești mămică, tu n-ai nevoie să ai grijă de copilașii tăi, tu poți să te ocupi numai cu afacerea ta, cum de fapt ar putea să-și permită un bărbat. După 3 ani, Diana a decis să suspendeze activitatea cabinetului. Ea a avut alternativă, un loc de muncă la care putea reveni în orice moment, lucru pe care l-a și făcut. Cât despre afacere, este convinsă că într-o bună zi, când va avea forțele necesare, o va relua. Cred că n-am rezistat nu atâta concurența, cât greutățile legate cu începutul unei afaceri. Cu orice afacere trebuie să aibă o perioadă de începere, unde nu sunt venituri, dar sunt doar cheltuieli. Este destul de complicat atunci când nu ai ce propune în gaj. Într-adevăr, pentru a obține un credit am încercat, dar nu întotdeauna condițiile au fost reușite potrivite pentru mine. Dacă aș fi putut lua un credit cu condiții bune, care m-aș aranja, poate cu o perioadă de așa numită finanțare și fără procentaj, atunci eu cred că n-aveți să stopeze afacerea. Женщинам труднее получить кредит. Femeilor le este mai greu să obțină un credit, iar acest lucru se întâmplă și în capitală. Una dintre antreprenoarele noastre, o femeie de afaceri destul de realizată, care dorea să obțină un credit de la o bancă, a prezentat toate actele necesare, dar oricum a fost refuzată. A revenit acasă, a început a plânge, iar soțul i-a zis: "De ce te indispui? Lasă că merg eu la bancă." A mers și a obținut creditul. E posibil ca acesta să fie un caz singular, dar odată ce există un astfel de caz, înseamnă că pot exista și altele. În general, cu creditele e o situație foarte complicată. Una dintre membrele asociației noastre, Maria Ciudin, tot o femeie de afaceri modernă, a fost nevoită să-și vândă afacerea, avea un magazin, o cafenea, o terasă și să plece în Rusia, să muncească pentru a întoarce creditele pe care le-a luat pentru dezvoltarea afacerii. Noi chiar ne gândim pe viitor la programe dedicate femeilor care vor să lanseze afacerea. Noi administrăm și un fond de garantare și acum anul acesta suntem chiar preocupate de elaborarea unui nou produs de garantare pentru femeile care doresc să lanseze propria afacere, pentru că am vorbit chiar accesul la finanțare pentru femei este puțin mai complicat ca pentru bărbați. În acest caz vrem să ajutăm femeile care doresc să lanseze o afacere și vor să obțină un credit de la instituțiile bancare. Noi o să avem posibilitatea să le acordăm garanție.
Programul Național de Asigurare a Egalității de Gen pentru anul 2010-2015 prevede măsuri pentru stimularea antreprenoriatului feminin, în particular în zonele rurale, astfel încât să crească numărul femeilor de la sate implicate în business. Chiar și directoarea executivă a Entității Națiunilor Unite pentru Egalitate de Gen și Abilitarea Femeilor, Michelle Bachelet, a declarat că prima ei prioritate pentru 2012 va fi reînnoirea imboldului pentru abilitarea economică și participarea politică a femeilor. Această prioritate răspunde cerințelor femeilor și ține cont de evenimentele recente și transformările care au loc în domeniul economic, social și politic, a specificat oficialul. Acum toate programele care sunt lansate, care sunt implementate, fie din bugetul de stat, cu finanțare din bugetul de stat, fie cu asistență internațională și în parteneriat cu partenerii de dezvoltare internaționali, la indicatorii de rezultat, obligatoriu este pus indicatorul acesta gender. Numai decât trebuie până de la 30 până la 50% să fie incluse și femeile. Eu consider că la noi toată legislația permite și bărbaților și femeilor să desfășoare o activitate antreprenorială. Toate programele sunt eligibile atât pentru bărbați cât și pentru femei. Poate puțin este necesar pentru femeile noastre de a ridica sau dezvolta inițiativa și nu că dorința, dar riscul ăsta de a începe ceva. Promovarea creării micilor afaceri și acordarea suportului la dezvoltarea întreprinderilor existente sunt obiectivele de bază ale activității instituției pe care o conduce Iulia Iabanjei. ODIM implementează și programul pilot de atragere a remitenților în economie, PARE 1+1. La sediul respectivei organizații am provocat tinerii antreprenori care participau la un curs de instruire să discute despre atitudinile lor față de femeile de afaceri. Cred că la noi în țară femeile sunt puse în situația ca să se implice în afaceri. Este un cuvânt rus, o frază rusă care eu întotdeauna o spun. Femeile astea care sunt curajoase, la noi e specific în regiunea asta sovietică, post-sovietică, ea e loșa, ea e bâc, ea e jenșina, e mujic. De obicei, femeile, știți, adică cum bărbații cad, cum spun, în diferite probleme psihologice și femeile trebuie să iei hățurile ca să rezolve, să ții sub control situația. Ce îmi place la femeie este atitudinea, pentru că de obicei femeile, o femeie e conștientă, atitudinea este serioasă, față de toate lucrurile. Nu pot fi de mare succes în afaceri pentru că ele sunt mame și oricum afacerea este întreruptă de perioada asta de creștere, de educare a copilului. Un alt tânăr antreprenor, care timp de 6 ani a lucrat cu soția peste hotare pentru a-și lansa o afacere, este convins că femeile sunt absolut egale în drepturi și șanse cu bărbații în domeniul afacerilor. Cred că mai multă scuze, ca și de fapt și la bărbați. Noi marea majoritate, preferăm să folosim, să căutăm scuza decât soluția. Asta se referă și la bărbați și la femei. Cel mai mult rolul de mamă, cred că o influențează în afacere. În rest, nu aș spune că ar fi alte obstacole care le-ar împiedica. Есть специфика женского предпринимательства, потому что каждая... Antreprenoriatul feminin are și un specific, pentru că fiecare femeie are familie, copii, soți, părinți, cărora trebuie să le acorde atenție, de unde reiese că femeia are probleme suplimentare. Chiar dacă se spune că în țara noastră există un echilibru gender, că bărbații și femeile sunt egali, inclusiv la serviciu și în business, deocamdată nu întru totul se respectă această paritate, pentru că, în primul rând, bărbații și femeile aleg căi diferite de a lansa o afacere. Unui bărbat este mai ușor să facă acest lucru, pentru că este capul familiei. De obicei, el decide să inițieze o afacere și doar anunță familia că a decis acest lucru. În cazul femeilor, și probe sunt în special în regiuni și localități rurale, dacă ea vrea să lanseze un business, trebuie să-și convingă soțul să demonstreze că asta va fi de folos familiei. Nu e chiar atât de simplu la început. Полезно будет для семьи и не так просто начать. De mai bine de 10 ani,
Centrul pe care îl reprezintă Tatiana Batușchina instruiește, asistă și ajută cum poate femeile care vor să lanseze sau care au deja o afacere. O bună parte dintre beneficiare sunt din zonele rurale. У женщин в регионах еще больше проблем. Значит, во-первых, там... În regiuni sunt și mai multe probleme. În primul rând, acolo nu există infrastructura necesară pentru susținerea micului business. Apoi, ce fel de afacere pot să desfășoare femeile la țară? Un magazin micuț, o frizerie, obiecte tradiționale. Dar astăzi aceste lucruri sunt apreciate pe piață doar atunci când sunt făcute profesionist și când sunt foarte frumos și delicat oferite. În sate, femeile de asemenea și administrează gospodăria și grădina și câmpul și casa și ograda, de unde să mai ia timp și forțe să-și dezvolte o afacere. Nu toate femeile pot, ci doar femei aparte care depun un mare efort și cele care sunt ajutate de familie, de soț, de copii, de rude. Granturile, dacă există investitori străini, sunt ca un dar al sorții. Nu poate conta fiecare femeie că va obține un grant pentru dezvoltarea afacerii, deși astfel de exemple există. То есть не может каждая женщина рассчитывать, что она может получить грант на развитие своего бизнеса, хотя есть такие первые, значит, ласточки. Istoria Luciei Ceban este una de succes absolut. În doar 2 ani a reușit să beneficieze de instruire, a obținut o finanțare nerambursabilă, a procurat utilaje costisitoare, continuă să-și dezvolte afacerea, iar familia o susține în tot ce face. Am încercat și am zis de să fac, de ce să nu pot? Am fost încurajat, cum a zice, și de asta am și mers. Când am pornit afacerea, n-am avut, cum să vă zic, obstacole, nu am întâlnit obstacole în ideile care le-am avut, în ceea ce am vrut să fac, obstacole n-am întâlnit și de asta poate și am mers mai bine. Acum, Lucia administrează o moară de grâu, o moară de porumb, o alta pentru nutreți pentru animale și o oloiniță. În cadrul programului Pare 1+1 a beneficiat de finanțare pentru o linie de îmbuteliere a uleiului și de împachetare a făinei de porumb. Mai avem de făcut reparații, dar ne descurcăm, încetișor ne descurcăm. Mai avem nevoie de niște credite, atunci o să apelăm la bancă. La bancă nu am avut probleme niciodată. Toată vremea ne-am mers la întâmpinare. Păi zic, nu am întâlnit așa, poate, n-am întâlnit niște obstacole mai mari, nu știu de ce, dar... În familia Ceban, ambii soți sunt antreprenori. Bărbatul se ocupă cu prelucrarea pământurilor, cu agricultura, femeia cu prelucrarea recoltei. La ei, nu doar afacerile sunt de succes, dar și familia, tocmai pentru că se susțin, spune secretul. Da, consider că e o afacere de succes, da. Singur îți crești producția, nu o dai la un preț mizerabil atunci toamna, când îți trebuiește bani, dar o prefaci în marfă. Marfa o vinzi atunci mai la un preț mai bun, nu o dai pe nimic. Niciodată nu m-am gândit de la un educator, eu pot să ajung să am o afacere a mea deschisă, niciodată. Aș invita toate doamnele, le-aș da un curaj sau nu știu cum să zic, să nu se sperie, într-adevăr să pornească ceva, că oricum totul se poate de făcut, se poate de reușit ceva în viața asta, nu trebuie să ne gândim numai că cineva trebuie să ne dea nou, dar trebuie și noi să facem ceva, să lăsăm ceva în urmă. E bine, foarte bine, pentru că ea are afacerea ei, eu am pe a mea, când e mai greu, încă împrumut bani de la dumneavoastră și lucrez pământul, care e mai greu. Așa că de-or fi toți să aibă așa soție și care să descurce în afacere și să mai aibă o afacere cât de cât bună. Viitoarea mare putere nu va fi China sau India. Această putere va fi reprezentată pur și simplu de femei. Un studiu al Băncii Mondiale arată că femeile vor fi motorul principal în reluarea creșterii economice mondiale. Deși moldovencele abia încep a prinde gustul antreprenoriatului, numărul femeilor implicate în business este în creștere, de altfel ca și numărul afacerilor feminine de succes.